zice, every praise is to our God. Vrem să-i dăm laudă lui acest Dumnezeu care, așa cum s-a predicat azi dimineață, ne-a dat atâtea suflări, ne-a dat atâtea oportunități să avem aer pe gratis. Fără niciun bil, fără niciun cost, ne-a dus aici și ne-a binecuvântat cu atâtea lucruri și de multe ori uităm ca să-i dăm laudă, uităm ca să-i dăm praise. Cântarea aceasta zice doar simplu, every praise is to our God. Haideți cu toții să ne ridicăm pe picioare. Dacă sunt oameni mai în vârstă și vă este greu să stați tot timpul în picioare, înțelegem și nu ne supărăm. Zice the same thing. Our God is an awesome God, worthy to be praised.
For. I don't know what you're going through and what you've seen and what you've done, but there is someone who is worthy of our praise. We have an awesome God who deserves everything we have. We are standing here today because the Word became flesh and dwelt among us. Took on the flesh of a human being, and he suffered the greatest suffering that has ever been witnessed on this planet. Even though he didn't deserve it, there was no wrong in him, and yet the world treated him like he was the devil. And yet the Bible tells us when Jesus was on that cross, we were there with him also. And he has given you the free gift of salvation. What are you doing with your life? Haven't you given it completely to him? Or only partly? That is a decision you must make every day that you wake up. We have to make that decision to take up our cross and follow him. If there's one thing I want us to pray for tonight, it's for this youth choir. For God to use in such a way that will bring others to him. And I encourage everyone who isn't part of something in this church, who maybe feels distant, come. Come to his kingdom. Play your part. We are all part of the same body. Just because we don't like one member doesn't mean we shouldn't be a part of it. Let us go before the Lord in this prayer. Thank him for what he's done. And pray for this choir. Pray for this church that he will lead us in the direction that he has already chosen us to go through. So let us lift up our voices and lift up our hearts to him and give him glory. Amen.
Worthy is the Lamb. The next song that we'd like to sing with the youth choir has those words in it. Worthy is the Lamb. That's the title of the song. And I'd like us to keep our minds exactly on those three words. Not on ourselves, not on our insecurities, not on our faults, not on our shortcomings, but on the Lamb. Satan, he'll try to keep us focused on ourselves. He'll try to keep our eyes and our attention focused on us. He'll try to keep us focused on our past, what happened, on our sin. But God will keep you looking at the future. God will keep you looking and focused on the Lamb. Because that is our faith. That is what we believe in. If we believe honestly that Jesus shed his blood for us, we don't look at ourselves. We look at him. He took all that blame, and the Lamb is worthy. We're not worthy. We're worthy because of him. If we look throughout scripture, we see Abraham was too old. We see Jacob lied. We see that Moses was a murderer and couldn't talk. We see that Samson was a womanizer. We see that Rahab was a prostitute. We see that David was a murderer and adulterer. We see that Elijah was suicidal. We see that Isaiah preached naked. We see that Jonah ran away from God. We see that Job went bankrupt. We see that John the Baptist, he ate bugs. We see that Peter denied Christ. And yet, these are the exact people that God chose to work through them. Not because they're worthy, but worthy through him. Worthy is the Lamb. Thank you.
Dacă lucrurile au fost plănuite puțin diferit în seara asta, în timpul acestei cântări mă gândeam la imaginea aceea din cer și la lucrarea de laudă care se aduce în fața prezenței tronului slavei. Cuvântul Domnului în Apocalipsa, capitolul 4, ne descrie atmosfera aceasta și uitați ce se întâmplă acolo. Fiecare din aceste patru făpturi vii avea câte 6 aripi și era plină cu ochi de jur împrejur și pe dinăuntru. Zi și noapte ziceau fără încetare, Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul Dumnezeu, Cel Atotputernic, care era, care este, care vine. Când aceste făpturi vii aduceau slavă, cinste și mulțumiri celui ce ședea pe scaunul de domnie și care este viu în vecii vecilor, cei 24 de bătrâni cădeau înaintea celui ce ședea pe scaunul de domnie și se închinau celui ce este viu în vecii vecilor, își aruncau cununile înaintea scaunului de domnie și ziceau, vrednic ești, Doamne, Dumnezeul nostru, să primești slava, cinstea și puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute, binecuvântat să fie numele Domnului. Preobiților, vreau să vă chem în seara aceasta să venim cu mulțumire din nou înaintea lui Dumnezeu. Și să-i mulțumim Domnului pentru binecuvântările de care El ne-a făcut parte. Ai vrea să te gândești în seara asta la un bine pe care ți l-a făcut Dumnezeu săptămâna care a trecut. Ceva care s-a întâmplat bun în viața ta. Ai văzut mâna lui Dumnezeu într-o formă sau alta. Te-a păzit Dumnezeu de vreo nenorocire, te-a scăpat Dumnezeu dintr-un accident. Am fost la spital la Cristi și îmi spunea Cristi că căzătura aceea, când mi-a descris ce s-a întâmplat, i-am dat slavă lui Dumnezeu că putea să fie fatal. Și mulțumim Domnului că a protejat viața lui și ne rugăm ca Dumnezeu să-l binecuvinteze cu sănătate. Poate Dumnezeu ți-a făcut un bine săptămâna asta, nu lăsa să treacă nevăzut pe lângă tine binecuvântarea lui Dumnezeu. Poate a făcut Dumnezeu o minune de ordin financiar în casa ta. Spune-i Domnului că îi mulțumești în seara asta și îl binecuvintezi. Poate ai simțit cercetarea Duhului și ai venit cu pocăință înaintea Domnului. Te-ai simțit vinovat și ți-ai cerut iertare de păcatele tale. Și Dumnezeu în îndurarea Lui ți-a iertat păcatele. Mulțumește-i Domnului în seara asta. Nu lăsa neobservată să treacă pe lângă tine neobservată cercetarea lui Dumnezeu. Haideți să ne unim glasurile și să-L binecuvântăm pe Domnul, aducând această mulțumire înaintea Lui. Doamne, Te lăudăm! Îți aduc slavă și...
Înainte de a ocupa locurile, întoarceți-vă în stânga și în dreapta dumneavoastră, salutați pe cei care vă sunt alături, spuneți-le un cuvânt de bine și fie ca părtășia pe care o avem și în seara aceasta să fie una binecuvântată de Dumnezeu prin Duhul Sfânt. Prea iubiților, vă spunem tuturor bun venit la casa Domnului, ne bucurăm de această ocazie binecuvântată de a fi aici și cred că merită să zicem cu toții din toată inima, lăudat să fie Domnul. Salutăm frații oaspeți care ne vizitează în seara aceasta, ne bucurăm să-i spunem un bun venit acasă fratelui Doru Chifan. Frate Doru, Domnul să te binecuvinteze. Nu știu dacă putem să-i punem ceva glu pe tălpi, dar poate Domnul. Ne bucurăm că este împreună cu noi și ne rugăm ca Dumnezeu să îl binecuvinteze pe el, casa lui și întreaga familie. Domnul să vă binecuvinteze. De asemenea, spunem un bun venit în mijlocul nostru fraților Adi Covaci și Emi Antemie. Nu știu unde s-au așezat în sală. Vă rog să vă ridicați, vă spunem bun venit la Philadelphia, ne bucurăm că sunteți aici. Dumnezeu să vă binecuvinteze, ei vor cânta pentru slava Domnului. Niște oameni deosebiți care sunt binecuvântați de Domnul cu un har special în domeniul muzicii și ne bucurăm că sunt cu noi. Apreciem că în călătoria asta scurtă în North Carolina sau în South Carolina au făcut popasul acesta să fie împreună cu noi și dorim ca Dumnezeu să-i binecuvinteze. Amin. De asemenea, spunem un bun venit în mijlocul nostru de la Chicago, de la Biserica Ghețimani, următoarelor persoane, sorei Lorena Dragoș, sorei Ruth Maluțan, fratelui Daniel Tink și fratelui Costia Guz. Aș vrea să-i rog să se ridice în picioare. Ne bucurăm că sunt cu noi, vă spunem bun venit la Philadelphia, Dumnezeu să vă binecuvinteze. De asemenea, mai de aproape de aici din oraș, salutăm în mijlocul nostru familia Bodnariu. I-am văzut la începutul slujbei, ne bucurăm că sunt împreună cu noi, vă spunem bun venit și dumneavoastră puteți să vă ridicați în picioare, chiar dacă sunteți de ai noștri, de aici, din loc, ne bucurăm să fiți împreună cu noi și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mi-aduc aminte și acum cu plăcere de părtășia frumoasă pe care am avut-o cu Andreea, fata dumneavoastră, în timpul când am slujit la Chicago și mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze întreaga casă. Domnul să vă binecuvinteze. Cu siguranță mai sunteți și alte persoane la care nu v-am pomenit numele, ne bucurăm de fiecare dintre voi. Haideți să facem tot ce ține de noi ca seara asta să fie una memorabilă. Ne bucurăm cu corul tinerilor care în seara aceasta, în premieră, după o perioadă de concediu, au reluat activitatea și ne bucurăm că sunt, nu știu dacă a fost concediu sau a fost leave of absence, cred că a fost mai mult leave of absence, că a fost mai lung decât o perioadă de concediu. Vrem să ne rugăm ca Dumnezeu să binecuvinteze lucrarea aceasta și Dumnezeu să binecuvinteze copiii noștri, să fie mâna Domnului peste ei, să-i vedem implicați din ce în ce mai mult în viața bisericii și lucrarea aceasta să propășească în mâinile Domnului. Și așa cum ne-a promis Domnul, prin generația aceasta să ne cerceteze Dumnezeu. Ne-a vorbit Domnul de mai multe ori la Biserica Philadelphia că va aprinde focul între tineri și așteptăm ca Dumnezeu să aprindă focul binecuvântat al puterii sfinte și generația tânără să fie atinsă de puterea Domnului. Urmează acum să ne închinăm Domnului, pentru că au apărut câteva modificări în program, am să anunț, sau împreună cu fratele Vasile vom anunța punctele în seara aceasta. Urmează să cânte fanfara pentru slava Domnului, apoi frații Adi Covaci și Emi Antemie vor cânta două cântări, apoi corul de tineret laudă pe Domnul.
Doresc ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amen. Mă bucur foarte mult să fiu în locul acesta împreună cu soția mea Adela și Adi Kovac și soția lui Adriana. Mă uit în sală și vă văd foarte bine și văd multe fețe care le recunosc și mă simt ca acasă, deși suntem la aproximativ 3.000 de mile. În locul acesta este un loc așa de prielnic ca să înălțăm o jertfă înaintea Domnului. Și mă bucur de pasiunea cu care slujiți Domnului, și prin cântare, și prin rugăciune. Locul acesta este cel mai potrivit ca să ne apropiem de Dumnezeu, să avem părtășie unii cu alții și să aducem o jertfă plăcută înaintea Domnului. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Poate v-ați așteptat la mai multe persoane aici sus. Nu știu cum s-a făcut, de-abia am ajuns pe la vreo 5 și un sfert în Atlanta. Trebuia să fim mai de dimineață și uite, cu chin, cu greu am ajuns și suntem aici la dumneavoastră și vrem ca să fim o binecuvântare pentru voi. Ne-am gândit să cântăm o cântare care poate majoritatea din dumneavoastră o știți, iubind pe Domnul unii și pe alții. Și cred că dacă o știți, puteți cânta împreună cu noi și haideți să avem o părtășie plăcută, să avem un timp de închinare în care toată slava și toată gloria să fie a Domnului. Amin. Iubind pe Domnul și unii pe alții, haideți, cântați cu noi. Cânt mereu cu prietenii mei. Iubind pe Domnul și unii pe alții, Domnul ne-a vorbit.
Amin. Să ne ajute Domnul. Ce bun este Domnul cu noi, dragilor. Au trecut câțiva ani, cred că de când am fost împreună cu întregul grup West Coast Gospel, de obicei suntem patru în acest quartet. Așa s-a întâmplat că de data asta am ajuns noi doi. Dar considerăm că e un mare privilegiu să fim împreună cu voi la închinare, să vă vedem așa de bucuroși cum, când îl lăudați pe Domnul, să vă vedem așa de pasionați când vă rugați Domnului și considerăm că este un mare privilegiu, dragilor. Următorul cântec este intitulat La tine vin și prima strofă ne amintește de faptul, spune: când poverile lumii mă apasă prea greu, la tine vin. Dacă suntem sinceri cu noi înșine, adeseori suntem apăsați de intervențiile, de lucrurile care ni se întâmplă pe acest pământ. Suntem oameni, adeseori poate uităm sau suntem așa de bombardați că nu ne mai conectăm la sursă, adică la Iisus Hristos, să umblăm într-o umblare zilnică cu El. Și acest cântec este un cântec sincer care ne reamintește, cum spune refrenul, la tine vin, Iisuse vin, doar dragostea ta mă va împlini. Ăsta este adevărul, dragilor. Noi care am gustat și am văzut și vedem că Dumnezeu este bun, înțelegem că doar El poate să ne împlinească. Nu suntem recunoscuți, nu ne găsim identitatea sau satisfacția noastră pe ce, cum ne categorizează oamenii. Nu, suntem copiii lui Dumnezeu, suntem răscumpărați și dacă îl avem pe Hristos, dragilor, suntem cei mai bogați oameni de pe pământul acesta. Nu contează ce ai pierdut în viața aceasta trecătoare, dacă îl ai pe Iisus, ești cel mai bogat. Te așteaptă o veșnicie în prezența Lui. Să ne dea Dumnezeu putere și să ne ajute să fim cât mai dependenți de El, dragilor. Asta e dorința mea pentru mine și familia mea, pentru fiecare dintre voi. Domnul este bun și merită să venim zilnic la El. Amin. Când poverile lumii mă apasă prea greu, la tine vin. Când putere nu am să mai cred în cuvânt, la tine vin, la tine vin, Iisuse vin. Dragostea ta mă va împlini. La tine vin, la tine vin acum, Iisus, la tine vin. Când mă simt părăsit, apăsat și învins, la tine vin. Încercările când mă trântesc la pământ, la tine vin, la tine vin, Iisuse vin. Dragostea ta mă va împlini. La tine vin, la tine vin acum, Iisus, la tine vin. La tine vin, Iisuse vin. Dragostea ta mă va împlini. La tine vin, la tine vin acum, Iisus, la tine vin, Iisus, la tine vin, la tine vin, Iisus, eu vin. La tine vin, la tine vin,
se vii, doar pacea ta mă va împlini. La tine vin, la tine vin acum, Iisus, la tine vin. La tine vin, Iisuse, vin, doar pacea ta mă va împlini. La tine vin, la tine vin acum, Iisus, la tine vin, Iisus, la tine vin.
Îngăduiți-mi să vă rețin atenția cu câteva anunțuri. În cazul în care sunteți în sanctuar și sunteți membri ai Bisericii Philadelphia și nu v-ați exprimat încă votul, urnele mai sunt deschise pentru câteva minute. În timpul următoarelor cântări aș vrea să vă rugăm să folosiți momentul acesta pentru a vă exprima votul pentru ordinarea de diaconi. Noi credem că Dumnezeu este Cel care binecuvintează inimile noastre atunci când facem lucrarea Lui după planul pe care El îl are pentru viețile noastre. Amin. Începem slujbele, săptămâna care urmează, slujbele se vor desfășura după programul cunoscut, cu mențiunea că duminică un grup de tineri, mai precis 27 de persoane, vor fi plecate în Chicago pentru o festivitate, o întâlnire specială a corului Agapia. Este vorba de formația care a fost aici la Biserica Philadelphia cu ceva timp în urmă și au lăudat pe Domnul. Fiind an aniversar, se întâlnesc la Chicago din mai multe locuri din America pentru a aduce o jertfă de bun miros prin muzică lui Dumnezeu. Ne rugăm pentru tinerii care vor călători împreună cu sora Angela și sora Iulia, dirijoarele corului de tineret, spre Chicago, ca Dumnezeu să-i binecuvinteze și mâna Domnului să-i ocrotească. Și la plecare și la venire, să fie Domnul cu ei și să-i ocrotească. Toate celelalte activități se desfășoară, așa cum spuneam, după programul cunoscut. Să facem tot ce ține de noi, să fim prezenți la slujbele bisericii și la toate programele sau activitățile care se oferă aici în biserică. Vă chem acum cu respect să ne ridicăm în picioare, vom cânta împreună o cântare spre slava Domnului și în timpul acestei cântări ne închinăm Domnului cu darurile noastre de bunăvoie, cinstindu-L pe Domnul și în felul acesta. Închinarea noastră să fie una de bun miros înaintea Domnului. Și vreau să fac mențiunea că colecta din seara aceasta convenit împreună cu Consiliul Bisericii să fie folosită pentru Convenția Copiilor, care va avea loc aici în Biserica Philadelphia, în weekendul 2-3 noiembrie. Dăruind, suntem generoși cu copiii noștri, haideți să fim generoși, să ne facem parte în lucrarea aceasta. Domnul să vă binecuvinteze! Salvator, de mine ori tu m-ai scăpat.
Mulțumesc. Vă invităm cu respect să reocupați locul. Continuăm slujba în casa Domnului, închinându-ne lui Dumnezeu și aducându-i slavă, ascultând spre slava Domnului fanfara, după care Adi Kovac și Emi Antemie cu o cântare, urmează sora Cati Podnariu cu o poezie, după care corul tinerilor. Iar mesajul, cuvântul Domnului va fi vestit de fratele pastor și dorim ca Dumnezeu să-l binecuvinteze, Iulian Costea. Thank you.
Spuneam mai înainte că mă uitam în sală și vă vedeam fețe cunoscute și nu știu cum nu l-am văzut pe George. Data trecută am cântat o cântare și aș vrea să o cântăm și în seara aceasta. Este o cântare care ne vorbește de brațul puternic al Domnului. În toate circumstanțele, toate drumurile vieții noastre, avem pe cineva care iese cu noi prin toate. Să slăvim pentru lucrul acesta. Amin. I've had many tears and sorrows. I had questions for tomorrow. There have been times I didn't know right from wrong. But in every situation, God gave me blessed consolation that my trials only come to make me strong. I'm singing through it all, through it all. I've learned to trust in Jesus, I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus, I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. So I thank Him for the mountains, and I thank Him for the valleys, and I thank Him for the storms He's brought me through. For if I never really had a problem, how would I know that my God could solve them? How would I know what faith in God could do? I'm singing through it all, through it all. I've learned to trust in Jesus, I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. I'm singing through it all, I've learned to trust in Jesus, I've learned to trust in God. Și înălțat să fie Domnul nostru Iisus Hristos prin tot ce facem noi aici în seara aceasta. Adu-ți aminte că ce erai țărână când m-am plecat să te culeg de jos. Ți-am modelat cu propria mea mână un chip cu puțin de înger mai precios. În ziua în care te-am zidit pe tine, doar brațul meu mi-a fost de ajutor. În chipul tău m-am zugrăvit pe mine și în miez de lut am pus al meu fior.
Credeam că acest fior o să te poarte spre ce e înalt, spre pur, spre infinit. Nu bănuiam pornirile-ți deșarte ce te trăgeau mereu spre originalul lut. Ești tu făptura mâinii mele, tu eu al meu din mine însumi smuls. De unde dar pornirile bele ce te trăgeau mereu pe tine înascuns? N-am semănat sămânța mea în ogoare, de unde dar neghin a răsărit? Și n-am sădit alese vițe oare, de unde struguri răi au odrăslit? Cum vezi tu lumea altfel decât mine, când în privirea ta, privirea mea am pus? Ce zvonuri prinzi, ce șoapte ajung la tine, când în urechea ta am pus al meu auz? Mă uit la pomi, la flori, la țărm de mare, la aștri și la tot ce am creat, cum își urmează calea fiecare și de la legea dată nu s-abat. Cu atât mai mult mă uit apoi la tine și mă întreb ce aș fi putut să-ți dau și nu ți-am dat din slăvi divine. M-am coborât suspinul să-ți ascult, te-am cunoscut, am fost un om de plin, mi-a fost și mie frig și mi-a fost foame și am cunoscut al ispitirii chin. Ca să te aduc în slăvile divine, în slava pentru care ai fost creat, eu am primit o sânda răstignirii, plătind astfel întregul tău păcat. Și mă întreb, ce aș fi putut să mai fac oare? Te-am ridicat la înaltul rang de fiu, să moștenești împărăția în care, în slava mea, să fii de-a pururi viu. Și tu asculți tulburătoarea șoaptă dintr-un văzduh atât de tulburat, căci liber ești să iei din poama coaptă a răzvrătirii și să fii bogat. Să știi că sub aprinsul soare nimeni nu te iubește așa cum te iubesc. Tu ești al meu, ești via mea lucrare și arvonit ești raiului ceresc. Dar pentru aceasta, întoarce-te din căile deșarte și ascultă glasul meu cât eu te chem. Revino în brațul meu cât eu te chem și nu te lăsam momit de-al ispitirii șoapte, până țărâna se întoarce în țărână, până zidirea va urca la ziditor, când înțintind mântuitoarea mână, răspunde dar cu același sacru dor. Amin. Almighty One of Israel.
faith in God who burns the chariots with fire. Lăudați să fie numele Domnului. Prea iubiților, în foc și în apă, Dumnezeu a promis celor care îl iubesc și care stau lângă El că le va sta alături. Și credem din toată inima că în oricât de mari ar fi încercările vieții,
Atâta timp cât stăm lângă Domnul, Dumnezeu binecuvintează viețile noastre, binecuvântat să fie numele Lui. Urmează, cred că în timpul următoarelor minute, fratele Adi Covaci să se retragă. Are la ora 10 avionul spre România. Da? Ne bucurăm din toată inima că ați fost cu noi. Spune salutări sfinte la Poarta Cerului, la Timișoara. Dumnezeu să vă binecuvinteze, special la fratele Nelu și celorlalți din echipa de slujire de acolo. Dumnezeu să binecuvinteze lucrarea voastră și ocrotirea Domnului să fie peste voi. Nu știu dacă Emi mai este până la final, dar să make sure transmitem și prin el saluturi la Seattle, la fratele Vasile Antemie, Bisericii First Romanian Pentecostal Church din Seattle. Ne bucurăm ori de câte ori avem ocazia să fim împreună și dorim ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă mai așteptăm la noi și fie că veniți în formație întreagă sau cu ocazii ca și aceasta, ne bucurăm ori de câte ori vă opriți la Philadelphia. Domnul să vă binecuvinteze. Îngăduiți-mi să citesc doar un cuvânt scurt. Nu va fi o predică întreagă în seara aceasta, având în vedere lucrarea administrativă pe care o mai avem de făcut. În seria de mesaje Nu te teme, în seara aceasta vorbim despre frica de oameni. Voi reveni la mesajul ăsta. E un mesaj complex, dar de împlinirea lui depinde maniera în care noi ne raportăm în împlinirea chemării pe care ne-a făcut-o Dumnezeu de a sta pentru dreptate și adevăr. Uitați ce spune cuvântul Domnului în Proverbe, capitolul 29, versetul 25 și 26. Frica de oameni este o cursă, dar cel ce se încrede în Domnul n-are de ce să se teamă. Mulți umblă după voința celui ce stăpânește, dar Domnul este acela care face dreptate fiecăruia. Amin. Cred că dacă v-aș întreba pe fiecare dintre cei care sunteți aici, dacă ați avut cel puțin o experiență în viață când vi-a fost frică de cineva sau de vreun om, cred că toți avem experiența aceasta. Nu contează mărimea care o avem, nici puterea fizică. Viața ne aduce în circumstanțe când ne temem de oameni. Indiferent cât de bine pregătiți am fi ca să putem să ne împotrivim fizic, frica de oameni este o experiență cu care fiecare dintre noi ne-am confruntat și ne confruntăm. Mi-aduc aminte de o experiență, eram în Timișoara la liceu și vecin cu internatul, cei care știți unde este liceul CFR, e pe strada Dunării, numărul 9, acolo în colț, undeva pe linia tramvaiului 5 și chiar în capăt sunt blocurile în care li s-au dat apartamente celor de la CFR, care lucrau la CFR. Sunt câteva blocuri acolo, 5-6 blocuri, nu știu câte sunt. Am avut un coleg de cameră al cărui unchi locuia în blocul vecin. Și a sunat telefonul acolo la pedagog și l-a chemat repede pe colegul meu să meargă că e o problemă mare acasă la unchiul lui. Și ăsta când a auzit, a zis: Iulian, hai cu mine să vedem, poate trebuie să-l ajutăm cu ceva. Cine știe ce s-a întâmplat. Când am intrat în casă, el era mai mare decât eu acum. Era un bărbat așa zdravăn. Când am intrat în casă, era pe masa din sufragerie, cocoțat, și ne-a spus să îl ajutăm să scoată un șoarece din casă. Păi ne-a buvnit un râs de jumătate de oră, nu ne-am putut opri. Văzând imaginea asta, era un șoricel, cred că cam de mărimea asta. Nu puteam să mai alergăm după șoarec, nu puteam, că vedeam dita mai omul pe masă și aștepta să vină doi copii să scoată șoarecul din casă. E bine, atunci când noi ne temem de oameni, cam așa arată imaginea în fața ochilor lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a dat atâtea binecuvântări și ne-a arătat în atâtea situații că brațul Lui ne poate scăpa, mâna Lui ne este alături, că El croiește drum prin mijlocul apelor, face să răsară iarba, plante și să fie viață în pustiu, face ca împotrivirea vrăjmașului să fie pusă pe fugă doar la pomenirea numelui Său. Și sunt situații în care, intimidați de frica de oameni, tremurăm
și nu ne împlinim chemarea de a fi vestitori a împărăției lui Dumnezeu, a cuvântului lui Dumnezeu în lumea în care trăim. Chemarea aceasta de a vorbi despre dreptate și de a reprezenta dreptatea ne este încredințată fiecăruia dintre noi. Noi trăim în lumea asta cu această responsabilitate. Și de responsabilitatea asta noi nu ne putem priva. Eu nu pot să zic, Doamne, știi, am fost într-o situație și dacă aș fi fost prea corect, nu ieșau bine lucrurile. Și am încercat, Doamne, să mă orientez și eu după cum am putut. Și Domnul să zică, hai că știu, e slab, vină încoace că eu sunt îngăduitor și am eu grijă de tine. Știți ce îți va spune Dumnezeu atunci? În ziua când te-am mântuit, ți-am iertat păcatele anulându-ți trecutul și am pus în inima ta un crâmpei din bucuria cerului. Ai simțit ce înseamnă să fii bucuros datorită eliberării pe care o face Dumnezeu în mod supranatural. Și bucuria aia toți am experimentat-o. Noi toți știm ce înseamnă această pace lăuntrică primită din iertarea lui Dumnezeu, primită din îndurarea de care Dumnezeu ne-a făcut parte. Și ne va aduce aminte Dumnezeu de treaba asta. Mai mult decât atât, ne va aduce aminte de ziua în care ne-am plecat genunchiul în mijlocul disperării și El a schimbat cursul istoriei pentru noi și ne-a creat drum prin pustie, dând binecuvântare ființelor noastre și va zice, am stat lângă tine în cele mai complicate momente ale vieții. Nu te poți scuza. Ne va aduce aminte de ziua în care am fost botezați cu Duhul Sfânt, în care Duhul Sfânt al lui Dumnezeu a venit peste noi și noi, țărână trecătoare, am fost un plus de dumnezeirea Lui. Și am început binecuvântata umblare sub puterea și sub autoritatea lui Dumnezeu. Și v-a zis, Dumnezeu, am făcut lucrul acesta pentru tine, pentru ca să cunoști puterea și tăria mea. Binecuvântat să fie numele Domnului. Frica de oameni ne oprește din împlinirea misiunii de a-L reprezenta pe Dumnezeu cu dreptate. Am să vă zic doar un exemplu din Vechiul Testament și restul mesajului îl las pentru data viitoare. Cartea Neemia este o carte extraordinară. Am ascultat-o astăzi din nou, toată, de la un capăt la altul, mi-am pus-o în format audio și am ascultat-o din nou pentru a-mi prospăta în mintea mea istoria acestui mare om al lui Dumnezeu. Neemia, bărbatul care într-o zi, primind vestea în care se găsea Ierusalimul, s-a mâhnit în lăuntru inimii lui, înăuntru sufletului lui și a mers înaintea împăratului mâhnit. Știți ce însemna pentru un slujitor al împăratului să intre în odaia împăratului mâhnit? Însemna moarte. Dacă citiți cartea lui Neemia, veți vedea că el s-a temut în momentul în care... Poți să pui un pic microfonul ăsta mai încet? Eu am vocea tare și dacă... Can you please lower the volume a little bit? Thank you so much. I have a pretty strong voice in... Nu știu dacă numai eu mă aud aici sau mă auziți și dumneavoastră așa tare. Și mă gândesc că mă auziți și dumneavoastră tare, nu? Și spune cuvântul Domnului, când a intrat în odaia împăratului și împăratul l-a văzut că e trist, s-a umplut de frică și a fost groază și în lăuntru lui s-a cutremurat. Cutremurul acesta era generat de conștiința că poate să moară în momentul acela. Însă se întâmpla ceva. La vestea că Ierusalimul este în ruine, și la vestea că porțile cetății au fost arse, la vestea că zidul cetății a fost dărâmat, omul acesta a zis, n-am cum să nu fiu trist. Era preocupat pentru lucrarea lui Dumnezeu, era preocupat pentru dreptate, era preocupat pentru promisiunile lui Dumnezeu. Și a spus împăratului și începe povestea aceea frumoasă. După ce împăratul îi spune, reacția împăratului a fost la polul opus, pentru că era mâna lui Dumnezeu care a intervenit în acea situație. Și îi spune împăratul, no, du-te și rezolvă problema. Îi dă hârtii, îi dă scrisori, du-te și ai drum deschis, îi dă resursele necesare, îi dă acces la pădure să taie lemne, face scrisori ca să capete bunăvoință de la cei cu influență în zona respectivă. Și în momentul acela, omul acesta pleacă cu inima plină de bucurie, că Dumnezeu e de partea lui. Și spune cuvântul Domnului că au fost doi oameni care la vestea că se poate face ceva bun, s-au deranjat. Și au zis, cum adică să facă ăsta ceva? Cum adică să construiască cetatea? Cum adică să pună înapoi porțile? Și spune Biblia, dacă citiți capitolul 1 la final,
că și-au pus gând rău pentru omul acesta. Și dacă citiți până în capitolul 5, veți vedea răutatea de care au dat dovadă oamenii aceia. Pentru că au încercat pe orice plan și pe orice pistă să oprească lucrarea lui Dumnezeu. În momentul în care noi conștientizăm o nevoie de ordin spiritual și vedem că este o anumită viață în ruină și avem cunoștința că diavolul a răvășit viața cuiva drag și noi se naște dorința să vedem persoana aia transformată prin puterea lui Dumnezeu, știți ce se întâmplă în momentul acela? Se vor găsi împotrivitori. Se vor găsi oameni care să înceapă să creeze intimidare. Pentru că diavolul are slujitorii lui. Și unii dintre ei, neatenți, din neveghere, fără să plătească atenție la ceea ce se întâmplă în jurul lor, devin instrumente în mâna diavolului. Și încep să sufle amenințare. Încep să vină descurajările. Mi-aduc aminte că într-o situație, făcând o lucrare în pușcării, m-a oprit cineva, un frate de credință, și mi-a zis, mă, de ce te duci tu la ratații ăia acolo? Ăia lasă-i, că își merită pe diapsa să plătească. Și am încercat să-i spun, să-și iei suflete, care poate în contextul ăsta Dumnezeu vorbește inimilor și mântuiește. Că am văzut oameni care au fost mântuiți în pușcărie și Dumnezeu s-a îndurat de ei și astăzi au lucrări extraordinare pentru gloria lui Dumnezeu. Nu mă, ăștia n-au dreptul să vorbească și chiar dacă ar veni vreodată să se pocăiască, n-au nicio șansă. Și am simțit că în spatele sincerității aparente era lipsă de înțelegere a planului lui Dumnezeu. Că Dumnezeu caută să mântuiască tot ce este pierdut. Când îți pui de gând să ajuți pe cineva vorbindu-i despre Hristos, se vor găsi oameni care să te descurajeze, se vor găsi oameni care să inspire intimidare. Și merge în trei direcții intimidarea. Vine cu imaginea de sine și spune, well, o să arăți rău, mă, tu te asociezi cu oameni de genul ăsta? Păi dacă te vede cineva stând de vorbă cu asemenea persoană, ce o să creadă, Domne, despre tine? E imaginea ta! Să nu uităm că Domnul Iisus Hristos, în zilele în care a călcat pământul nostru, s-a asociat cu oamenii cei mai nefași și nenorociți. Nu pentru că a vrut să le împrumute obiceiurile, ci pentru că vrea să le transmită mesajul dragostei lui Dumnezeu, care însemna salvare, ridicare pentru sufletul lor. Și au fost și în vremea lui oameni care au strigat, ce mănâncă cu vameși? Ce învățător e ăsta? Apoi o altă pistă pe care vine diavolul și încearcă să ne oprească prin frica aceasta de oameni, este pista aceasta a impresionării. Vin și ne spun, păi la ce te ajută sau ce folos ai după o asemenea situație? Păi tu dacă îți pierzi vremea cu cei mai nenorociți dintre oameni, tu n-ai timp, Domne, să ai legătură cu spuma și, de fapt, îți irosești viața umblând după nimicuri. Și mai mult, ăștia nu-s serioși. O să nu vă spun, eu am slujit într-o perioadă într-o biserică de romi. Câte batjocuri am mâncat eu pentru treaba aia. Și am bă, tu ești băiat tânăr, mă, nu te du, mă, acolo, mă. Ăștia, dacă mor în apa botezului, zicea unul, ăștia atunci intră în împărăția cerurilor. Încercând să instige un fel de sentiment de înălțare personală, cumva să mi se pară că eu nu creez nicio impresie prin faptul că mă duc acolo. Că parcă numai dacă predice Evanghelia pe stadioane, Evanghelia are putere. Parcă numai dacă predici Evanghelia la clasa politică, ești o persoană cu influență. Numai dacă împărtășești cuvântul cu cei care au acces la resurse financiare, numai atunci ești cineva. Și vine diavolul și încearcă să lucre la imaginea aceasta sau la perspectiva aceasta a impresionării, încercând să ne determine să credem că nu creăm niciun fel de impresie. Și apoi urmează o altă pistă pe care diavolul vine. Bă, tu nu vezi că nimănui nu-i place treaba asta, că nu-i populară? Tu ce vrei să faci? Nu vezi că altceva merge, altceva se caută?
Și dorința de a fi plăcut oamenilor, pe dorința aceasta de a fi plăcut oamenilor, diavolul construiește frică de oameni. Noi ne gândim așa la frică numai la amenințări, numai la, eu știu ce, vorbe urâte. Să știți că frica de oameni este instalată în inima noastră în cele mai fine forme, ca mai apoi să producă paguba finală când noi ne ratăm împlinirea obiectivului pentru care am fost răscumpărați de Dumnezeu. Vom vedea în mesajul acesta că Dumnezeu are o provocare pentru noi și are o soluționare pentru frica aceasta de oameni. Și n-am să vi-o spun în seara aceasta. Dar când ne vom uita în cuvântul Domnului împreună, cu următoarea ocazie, la mesajul acesta, vom vedea în ce fel ne învață Dumnezeu să scăpăm de frica aceasta de oameni. Și care este soluția pe care o așează Dumnezeu prin Scriptură înaintea noastră ca să fim eliberați de frica de oameni. O, Doamne, ajută-ne să fim oameni temători de Tine și în inima noastră să nu locuiască niciodată frica de oameni. Mi-a plăcut odată mărturia unui frate care spunea, descriind contextul propovăduirii Evangheliei sau împărtășirii mesajului Scripturii, el spunea că boii de la bicicletă nu mi poate fura nimeni. Că n-ați văzut niciodată o bicicletă trasă de boi, nu? În spatele acestei afirmații este de fapt convingerea că atunci când lucrezi împreună cu Dumnezeu, Dumnezeu luptă pentru interesele tale și Dumnezeu îți dă binecuvântare după binecuvântare, chiar dacă trebuie să suferi, chiar dacă este un preț de plătit, dar Dumnezeu stă alături de tine, binecuvântat să fie numele Lui. Încheiem aici seara aceasta și vă mulțumim Domnului și vreau să vă chem să ne ridicăm în picioare și să venim cu o rugăciune comună în care să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru jertfa aceasta pe care am adus-o Domnului. Să mulțumim Domnului pentru tinerii care au slujit așa de frumos. Să mulțumim pentru slujitorii care se ocupă. E sora Angela care coordonează lucrarea aceasta cu sora Iulia, care o ajută ca și dirijor, de asemenea fratele Ben, soțul sorei Iulia și echipa de muzicieni pe care i-ați văzut și s-au adunat din oraș ca să facă o lucrare frumoasă pentru Domnul și apreciem, George, tot ajutorul cu lucrarea asta. Dumnezeu să te binecuvinteze și pe toți ceilalți care sunt implicați în partea de instrumentație și ne rugăm ca Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze lucrarea aceasta și să crească, să fie una de succes pentru gloria lui Dumnezeu. Pentru ca copiii noștri să slujească de laudă slavei lui Dumnezeu. Amin. Așa cum stăm ridicați în picioare, mulțumim Domnului.